Primăvara este cel mai frumos anotimp în pădure, cel puțin pentru noi oamenii. Stratul plantelor ierboase este la maxima lui biodiversitate, e plin de flori superbe, ghiocei, brebenei, floarea Paștelui, urzici moarte, untișor. Erup deodată toate florile astea colorate într-un timp super scurt. Dar ce înseamnă asta de fapt? În primul rând, aceste flori din stratul ierbos al pădurii trebuie să profite de ceva ce se întâmplă într-o perioadă foarte mică de timp. Lumină. Perioada în care pe solul pădurii este și lumină și căldură în același timp este destul de scurtă. De obicei arborii sunt puțin mai precauți decât plantele ierboase, așa că nu fac frunze imediat ce vine primăvara, pentru că un îngheț ar putea să le distrugă și așa rămâne fără frunze pe anul respectiv până când reușesc să facă altele și asta ar fi catastrofal. Așa că plantele astea ierboase profită de această scurtă perioadă și își dezvoltă aproape tot ciclul de viață acum, între martie și mai. Ca să facă lucrurile astea au nevoie de niște adaptări foarte speciale. În primul rând, toată această viteză cu care răsar și fac flori și apoi fructe și semințe este meritul muncii de anul trecut în mare parte, pentru că își fac tot felul de forme de stocare a energiei și de rezistență. Unele au bulbi, cum sunt ghiocei, acest ghiocel bogat, altele au rizomi pe subsol, cum e untișorul, care are ca niște mici cartofei. Și din aceste forme de stocare a energiei, planta poate să crească foarte repede până când reușește să aibă frunze și să adune propria energie de la soare. Din momentul ăla muncește ca să facă flori care vor fi polenizate, se vor face fructe și semințe și se poate înmulți și la anul să fie mai multe, dar și să strângă resurse pentru anul următor, să poată să iasă la fel fulgerător de repede. Aceste plante cu floricele nu numai că sunt foarte frumoase, dar sunt și extrem de importante pentru ecosistemul pădurii, pentru că primăvara de vreme țin totul în spate. Ele sunt singurele surse de nectar și polen pentru polenizatori și polenizatorii nu sunt doar albine. Sunt bondari, bondarii pot să zboare mai devreme decât albinele pentru că sunt mari și pot să-și încălzească corpul, vibrând mușchii de zbor. Muște, avem tot felul de gândăcei, chiar și gărgărițele care sunt carnivore, mănâncă afide, primăvara se vor hrăni cu polen, pentru că e singura sursă rapidă de proteină înainte să apară afidele. Așa că este foarte important să nu culegem aceste flori de primăvară, oricât de drăguțe ar fi, pentru că pur și simplu nu numai că luăm resursele de la primele insecte, dar pe acele prime insecte le mănâncă păsările și tot ecosistemul pădurii beneficiază de ele. E frumos să ne uităm la ele și să le privim, să le admirăm, să le mirosim și să le lăsăm în pace.